salutare! Cum poți să devii investitor pe piața de capital? Primul pas pe care îl poți face concret în acest sens este să îți deschizi un cont real de tranzacționare. Ce înseamnă acest lucru? Cum poți să faci toate acestea? Îți vom spune acum în acest episod. Mai mult, în partea a doua, îți putem spune și cum poți să-ți alegi brokerul preferat ca să-ți faci viața mai ușoară pe piața de capital. Sunt Florin Cepraga, începe 724 Capital, vorbim despre oameni, bani, burse și valori, într-un mod neconvențional. Cum devii investitor? Care sunt primii pași pe care trebuie să-i faci ca să devii investitor? În primul și în primul rând trebuie să te educi. Adică nu poți să începi o investiție fără să ai un minim de educație în domeniu. Te duci la bursă și ai cumpărat ceva. Cum? Pe ce criterii? Cum ai luat decizia respectivă? Eu ce aș recomanda oamenilor? Să înceapă cu o investiție pasivă. Este cea mai sigură și te apropie cel mai repede de piață. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă să cumperi niște unități de fond la un fond de investiții de aici din România, că avem mulți administratori de fond pe aici și există fonduri pentru toate gusturile. Există fonduri cu mai multe investiții în acțiuni, există fonduri cu mai multe investiții în instrumente cu venit fix, în funcție de gradul de risc pe care vrea să-și l-asume fiecare. Având în vedere că tu ești decis să intri ulterior în investiții directe la bursă, poți să optezi pentru un fond cu investiții preponderent în acțiuni. În paralel cu această investiție, pe care ți-o urmărești din când în când, ar trebui să începi să citești. Să citești știrile, pentru că contează ce se întâmplă pe plan macro, ce se întâmplă cu companiile listate. După 6 luni, un an, eu zic că ai înțelegerea necesară să treci la pasul următor. De ce zic că trebuie să începi totuși cu o investiție pasivă și nu cu cititul? Pentru că poți doar să citești, dar nu simți prin propriul stomac respectiva investiție. Și așa este un mix între educație și a simți ce se întâmplă în piață. Și de asta eu zic să faci în felul ăsta primul pas. Bun, e primul pas, nu? Da, și exact. Pasul următor ar fi? Care ar fi pasul să-ți al doilea? Să deschizi un cont de tranzacționare, că ăsta era scopul tău de la început. Și ce înseamnă lucrul acesta? Mergi la un broker. Sunt mulți brokeri la noi în țară. Doar suni și întreb care sunt condițiile de deschidere a contului. În general, criteriile sunt minime, cerințele sunt minime. Vii cu buletinul, ca și persoană fizică, la persoane juridice e un pic mai complex că sunt mai multe documente de identificare și trimiți cash-ul pe care decizi să-l investești într-un cont pe care ți-l dă brokerul. Pot să spună care este contul de colectare pentru astfel de investiții. Te-ai dus la... Atât de simplu? Da. Buletinul și suma de bani. Exact. Te-ai dus, ai semnat contractul și până la finalul zilei poți să ai contul deschis. Adică... Deci nu durează foarte mult. Nu. Chiar nu e un proces complex. Trebuie doar să vrei. Doar să vrei. Dar când vrei să deschizi un cont, câte tipuri de conturi poți să deschizi? Sau ce tipuri de conturi există? Există conturi discreționare, dar astea sunt pentru sume mai mari de bani și care, în general, sunt administrate de administratorii de fonduri, pentru că ei au expertiza necesară să facă astfel de investiții. Sau există contul individual pe care și-l administrează fiecare investitor. Acum că și-l administrează online sau dând ordine la telefon sau pe alte platforme cu brokerul, este altă, sunt doar detalii. Dar depinde cine ia decizia, acolo este de fapt cel mai important lucru. Și considerând că deja ai maturitatea necesară să iei decizii, că ai avut un an de zile de investiții în fonduri mutuale, an care n-a fost chiar atât de pasiv pentru tine, pentru că între timp ai studiat, începi să-ți faci o strategie de investiții, că nu poți să pornești la drum fără să ai o strategie. Nu orice faci, îți trebuie o astfel de strategie. Și ce conține această strategie? Îți setezi, în primul rând, un set de principii. Principiile astea o să fie un fel de hartă pentru tine, să te ajute în momentul în care vei acționa în această piață sălbatică. O hartă mentală? O hartă mentală, dacă vrei, poți să-ți faci un post-it pe care îl lipești de calculator și să-ți reamintești care sunt principiile pe care le-ai setat și să ai grijă să ții cont de ele pentru că te vor ajuta. Ce ar trebui să scriu acum? În primul rând, cum îți alegi acțiunile în care investești? Având în vedere că ești începător, începi cu cele mai sigure companii, că nu poți să mergi direct pe ceva foarte riscant. Care sunt? Eu aș începe cu companiile din indici,
pentru că acelea sunt, evident, îndeplinesc anumite criteriile cerute de cei care administrează indicii. Și în România aș începe cu companiile din BET, sau dacă vrei să fii și mai sigur și mai restrictiv, poți să începi cu companiile care sunt în BET, dar în același timp sunt și în MSCI Frontier. Câteva companii românești sunt în indicele MSCI Frontier și acest indice este urmărit de fonduri de investiții din toată lumea și evident că sunt mult mai expuse publicului larg decât restul companiilor. Deci, mergând pe lista aceea, este, să zicem, și mai restrictivă alegerea. Apoi, nu este suficient să fie doar lichidă compania, că trebuie să fie și valoroasă. Trebuie să te uiți la evaluarea companiei, te uiți la multipli. Și atunci când te uiți la multipli, dacă ești la început, nu o să știi și ce îmi spune cifra asta. Păi cifra asta o compar cu media istorică, o compar cu alte companii din România, dar și din regiune sau chiar la nivel mondial. Dar important este în special să o compari cu companii din România și companii din regiunea noastră CE. Pentru că, în general, fondurile care investesc aici fac comparații cu astfel de companii. Și să știi cum gândesc ceilalți, pentru că întotdeauna trebuie să ții cont de cum gândesc ceilalți. Nu poți să privești o companie ca independentă, pentru că nu suntem într-o lume în care suntem izolați. Totul este interconectat și atunci contează enorm comparația cu restul posibilităților de investiții. Exact. Un alt criteriu ar fi ca această companie să plătească dividende. După părerea mea, îți reduce din risc, pentru că pe parcurs îți recuperezi cash-ul investit. Iar faptul că îți oferă un confort. Deci, companiile plătitoare de dividende, pe lângă faptul că poate să îți genereze un câștig de capital, îți generează și câștigul din dividend. Deci, practic, un randament ceva mai ridicat. De asemenea, m-aș mai uita la managementul companiei, să fie persoane de încredere, să aibă experiența necesară. Deci sunt nenumărate aspecte pe care trebuie să ți le setezi de la început, ca fiind principiile pe care vrei să le respecti atunci când faci o investiție. Mai este un alt aspect, să investești în sectoare pe care le înțelegi. Pentru că dacă mergi într-o zonă, pentru că ți-a zis un prieten, ți-a zis brokerul, ți-a zis cineva, nu o să fii confortabil și s-ar putea să îți creeze un anumit grad de nervozitate respectiva investiției atâta timp cât nu înțelegi compania pe care ai ales-o. Și de asta cel mai bine alege sectoarele pe care le înțelegi. Care trebuie să fie relația investitorului cu brokerul? Investitorul trebuie să aibă o relație relaxată cu brokerul și să-l folosească doar ca să vadă o altă opinie, să-și valideze eventual propriile păreri. În funcție de ce criterii îți alegi un broker? Noi am făcut un studiu pe investitorii din comunitatea Investors Club. Chiar și eu eram curioasă de criteriile în funcție de care ei și-au ales brokerul. Și pe primul loc se pare că este reputația pe care o are brokerul respectiv. Apoi usability-ul platformei de tranzacționare, cât de user-friendly este și cât de mult flow există în procesul de tranzacționare în platforma brokerului respectiv. Apoi, evident că sunt importante și comisioanele pe care brokerii le percep pentru tranzacționare. Chimia cu brokerul, iar a fost un alt criteriu pe care l-am întâlnit în răspunsurile investitorilor noștri. Promptitudine, seriozitate, pragul, limita pe care o percepe un broker la deschiderea unui cont de tranzacționare, pentru că există aici diferențe. Volumele pe care le tranzacționează brokerul respectiv. În comunitatea Investors Club preponderent sunt investitori de retail. Și atunci este importantă experiența pe care brokerul o are cu investitorii de retail, deci nu cei instituționali. Cam astea ar fi criteriile pe care le-am descoperit noi când am făcut studiul. Și încurajăm foarte, foarte mult ca atunci când cineva dorește să investească pe piața de capital,
să intre pe site-ul bursei. Avem acolo în prima pagină top zilnic pe volumele tranzacționate și este important să alegem, consider eu, că este important să alegem un broker din top 10, poate chiar top 5. Ce și-ar dori să se schimbe în ceea ce privește relația cu brokerul? Promptitudinea în partea de comunicare, că este important ca atunci când investitorul trimite un e-mail către broker sau chiar îl sună, este important să îi se răspundă cât se poate de repede, pentru că e vorba de bani, e vorba de resurse și e un capitol important ăsta. Și în plus, zona, instrumentul financiar este asociat cu un risc și atunci e important să comunici cu investitorul și să-i răspunzi la eventuale întrebări. Este important să comunici cu investitorul atunci când acesta vine spre tine și partea de analiză este importantă pentru investitor. Asta am observat-o și la club. Unul din motivele pentru care oamenii vin către comunitatea noastră și rămân în comunitatea noastră este acesta, că au oportunitatea să schimbe opinii vis-a-vis de portofoliile pe care le au, de trendurile din piață, de sectoarele în creștere sau nu neapărat în creștere. Și atunci când, mai ales într-un moment negativ al unei companii, este important ca brokerul să comunice, să aibă o poziție către investitori. E un lucru care chiar îi liniștește. Ai aflat așadar în acest episod cum poți să-ți deschizi un cont real de tranzacționare și să devii investitor și care sunt criteriile care stau la baza selecției brokerului preferat. Sunt Florin Cepraga, ne vedem săptămâna viitoare la 724 Capital când vorbim despre oameni, banii, burse și valori neconvenționale.